Senatorul Daniel Zamfir. Bună seara, domnule senator. Bună seara, domnule Tudor. De unde, domnule senator? Eu, în multe emisiuni pe care le-am realizat cu senatorul Daniel Zamfir, vă dați seama că ajung să cunosc ce simt, ce gândesc unii invitați, mai ales dintre cei care vin des la punctul de întâlnire. Și în seara asta am o mare problemă. Din partea cui este senatorul Daniel Zamfir? Pentru că în cariera sa parlamentară și-a construit, să spunem, un drum propriu legat de niște principii, de lupta împotriva abuzurilor. Și de fiecare dată când s-a apropiat de partea sensibilă a luptei împotriva abuzurilor, cineva a venit și a stins lumina. Drept pentru care senatorul Daniel Zamfir, în momentul de față, este într-o dilemă mare, la fel ca și mine. Nu. Cine mai susține lupta împotriva abuzurilor? Nu mai sunt într-o dilemă, pentru că vorbeați de stins lumina. Da, mi-a stins lumina prima dată Orban, când mi-a cerut în PNL, fiind în PNL și având acele proiecte împotriva abuzurilor, legi în anticămătărie, cum am spus eu, proiecte pe care le semnaseră 15 sau 17 colegi de-ai mei liberali. E bine, domnul Orban mi-a cerut în momentul ăla să le retrag. Dacă nu, mă dă afară. Bine, nu mi l-am retras și m-a dat afară. M-am dus cu toată deschiderea la ALDE. Că spuneți unde sunt. Dom'le, scriptic sunt la ALDE. Dar din seara asta, domnul Tudor, și să vă spun și de ce, îmi dau demisia de la ALDE. Nu se poate așa. Plec de la acest... Domnul Tudor, nu, că nu vreau să... Chiar și plec cu mare amărăciune din acest partid. Și mă despart definitiv și revocabil de omul în care am avut cea mai mare încredere, Călin Popescu Tăriceanu. Și am să vă și spun de ce mă despart de Călin Popescu Tăriceanu. Pentru că cea mai mare dezamăgire a mea ca un politic în care am crezut este Călin Popescu Tăriceanu. Da? Aveți, domnule senator Daniel Zamfir, foarte multe angajamente luate împreună cu colegii de la ALDE. Ați venit în această formațiune politică cu mari speranțe și cu promisiunea că ceea ce nu s-a putut realiza împreună cu colegii din PNL, exact, veți face în ALDE. Exact. Și atunci, exact, cum s-a anunțat în această seară că demisionați din ALDE? Pentru că nimic din ceea ce a fost înțelegerea de care vorbiți dumneavoastră cu mine, cu acum, înțelegerea pe care eu am făcut-o cu domnul Călin Popescu Tăriceanu, să vin alături de el în lupta împotriva abuzurilor, abuzurilor din justiție, abuzurilor astea la alte care mă interesează pe mine, care afectează astăzi 4 milioane de familii de români, ale IFN-urilor, băncilor, recuperatorilor, executorilor. E bine, aici e un subiect extrem de sensibil. E bine, am fost lăsat baltă. Și numai că am fost lăsat baltă cu aceste proiecte. Lucru care mă doare cel mai tare este că ALDE, care a stat 3 ani la guvernare, 3 ani în care s-a bătut pentru legea salarizării, legea pensiilor, și alte măsuri economice bune luate de această guvernare, le anulează acum votând guvernul Orban. Dumnezeu, singurul lucru pe care l-am auzit la domnul Tăriceanu în legătură cu acest guvern, cu acest program de guvernare, e că sunt prea puține femei în guvern. Păi și nu înțelegeți. Domnul Tudor, nu-i scandalizat domnul Tăriceanu că se secretizează arhiva SIPA? Practic, iarăși, mijlocul de șantaj asupra judecătorilor. Dom'le, nu-l deranjează, domnul Tăriceanu, că în proiectul de guvernare, în programul de guvernare, discutăm despre cum să construim mai multe pușcării? Asta e detaliat, cum să construim pușcării. Nu. Nu e un lucru care să deranjeze. Tot ce am făcut bun în guvernarea PSD-ALDE, dăm la gunoi, anulăm cu votul nostru, anulează ALDE, colegii mei parlamentari din ALDE, anulează când o să fie guvernul ăsta. Tot ce a făcut bun ALDE în guvernarea PSD, ALDE, adică legea salarizării, spuneam, legea pensiilor, celelalte măsuri economice pe care le anulează. Și am să am aici, am făcut, mi-am făcut o sinteză, domnule, știam că vii. Deci nu pot să cred. V-ați notat ca la școală. Mi-am notat ca la școală. Motivele pentru care demisionați din ALDE. Și vreau să greaua moștenire cu ceea ce se înlocuiește greaua moștenire. Adică nu trebuie să știm de unde plecăm. Facem ceva, facem niște pași înainte.
creșterea puterii de cumpărare, creșterea veniturilor, da, o anulăm definitiv, da? Spunând că ce? Că sunt prea puține femei. Nu mai. Cum să spun? V-am spus cu mare, o fac cu mare tristețe, pentru că am avut atâta încredere în acest personaj. Dar de astăzi, văzând cum s-a predat total, domnul Tăricianu s-a predat el, mă rog, nu știu, e treaba, a predat partidul definitiv și irevocabil în cel mai rușinos mod cu putință. Păi dumneavoastră, ai pomenit așa ceva? Să iau eu niște măsuri bune, 3 ani, să mă bat pentru ele. Dom'le, toate demisiunile de timp de 3 ani de zile, toți cei de la ALDE spuneau cât de bună e legea salarizării și că trebuie să creștem veniturile, voucher de vacanță, punctul de pensie. Și acum votează împotriva acestor măsuri. Pentru mine, capitol închis definitiv și irevocabil. Toți reprezentanții Partidului Național Liberal, în frunte cu Ludovic Orban, au spus clar, nu tăiem pensiile, respectăm programul votat de PSD de mărirea pensiilor și domnul în Tudor, 2020. Domnul Tudor, da, păi între discuții și iată, a venit programul de guvernare. Păi vreți să citim punctele principale? Adică Ludovic Orban păi citim, în raport citim. Cu propriul program de guvernare. Păi domnule, citim. Păi vrei să citim? Da. Putem citim citi. Programul de guvernare păi să vedem cum respectă legea salarizării. Să vedem cum... Ia uite, zice așa, păi legea salarizării... Ce vor ei să facă legea salarizării? Să aducă salariile din sistemul public la nivelul celor din sistemul privat. Păi cum, domnul Tudor? Adică să le scădem pe alea din public ca să le aducem la nivelul celor din privat, nu? E în regulă? Păi asta ce înseamnă? Exact tăiere. Fără doar și poate. Se renunță la voucher de vacanță, se vor tăia salariile din sistemul public. Sistem public, atenție, însemnând și ce înseamnă profesori, doctori, jandarmi, polițiști, că sistemul pompieri. Public, pompieri și așa mai departe. Dar despre asta vorbim. Nu vă supărați, asta cu voucherele de vacanță, da? A fost o inițiativă bună. Au fost mulți oameni care, pe fondul unor venituri mici, n-au mai apucat să facă o vacanță în ultimii 4-5 ani de zile. Primind acest voucher de vacanță de 1450 de lei, au apucat să se ducă și ei 3-4 zile. Sunt convinsă că operatorii din turism. Dincolo de oameni. Haideți să spunem. Exact. Mediul privat, operatorii de turism, industria. Haideți să vedem ce părere are industria care a primit o gură de oxigen prin aceste vouchere de vacanță. Ce spune industria? Să desfințează aceste vouchere. O să rog pe colegii mei să-l contacteze pe Alin Burcea, unul de cei mai cunoscuți patroni din turism, să se pronunțe în legătură cu această inițiativă de desfințare voucherilor de vacanță. Alte motive doar pentru vacanță și pentru femei v-ați supărat pe Tăricianu, că a zis că sunt prea puține femei? Nu. Aia a fost singura remarcă care a făcut-o în legătură cu asta. Nu-l deranjează pe domnul Tăricianu, de exemplu, și pe cei de la ALDE, că sunt acolo vreo 3 sau 4 personaje care au fost în guvernul Cioloș, în guvernul Zero, pe care domnul Tăricianu, la vremea respectivă, în alt de fiind, nu l-a votat. A fost singurul partid care n-a votat guvernul Cioloș. Dar acum sunt buni oameni aia, care nu mai au avut Cioloș, performanța guvernului Zero. Dom'le, cum poți tu, în programul ăsta de guvernanță, dom'le, desfințezi programul Tomata Românească? Știți, toată campania celor de la PNL a fost, dom'le, ia uite ce crește deficitul comercial al României, dom'le, forța de muncă e plecată din țară, avem nevoie de ea. Păi știți că programul ăsta Tomata, de exemplu... Sigur, a costat 30 de milioane și a scăzut importul cu 600 de kilograme. Nu, haideți că veniți cu datele astea. Sunt 21.000 de oameni care au accesat programul Tomata. Din 21.000, 64% domnule Tudor... Mie mi-au mulțumit oamenii pe stradă pentru evident, programul ăsta. Sunt sunt 64% sunt tineri sub 40 de ani. Sunt 1.600 de oameni care au revenit în România, tineri, reveniți de la munca din străinătate, în România să acceseze programul Tomata, da? Ok. Păi ne plângem că importăm prea mult, dar când avem niște programe concrete ca să dezvolți, uite asta, industria românească, că e un produs românesc, nu e în regulă, îl desfințăm. Îl desfințăm că e bine așa. Haideți să pornim urma un dialog. Urma programul pentru că... usturoi. Dom'le, importăm usturoi din China și nu subvenționăm să producem usturoi în România. Usturoi. Păi nu, domnule, dar păi să desfințați Tomata. O să vă rog să pornim împreună un dialog fără să vorbim unii peste ceilalți, pentru că în fața televizorului se vede foarte urât acest lucru. De ce desfințați voucherele de vacanță? De ce desfințați programul pentru tomate? De ce
măsuri de austeritate. Cine a spus că desființăm voucherele? Cine a spus? Domnul senator, dar scrie în program așa ceva? Eu l-aș ruga să-mi spună de unde le-a scos. În programul de guvern. Hai să ne uităm în programul. La ce dorim? Agricultură, la măsuri economice? Hai să scădem salariile din sistemul bugetar și le aducem la nivelul privat. Știți cum spune? Păi nu, dar spuneți-mi unde e, că eu sunt cu programul în față. Păi vreți să vă citesc? Păi nu, dar sunt cu programul în față. Atunci traduceți-mi ceva. Ce înseamnă aducerea salariului? Unde scrie asta în program? Ajustarea salariului. Nu, uite ce spuneți aici. Ziceți așa. Aduceți salariul din sistemul public, le ajustați la nivelul celor din privat. Unde scrie domnul ăsta că nu e în programul de guvernare, domnule? Unde e, domnule? Eu sunt în programul de guvernare în față. Nu mai veniți cu din astea. Haideți la măsurile din domeniul economic, să ne uităm. Deci nu ia salarii, la măsurile din domeniul economic. Hai să ne uităm la măsurile la ce pagină, la ce paragraf. Păi știți ce? Haideți să plecăm de la ceva ce este extrem de important. Haideți să vedem așa. Ia ziceți așa. Ce, da. Programul de guvernare. Da. Ia uitați-vă câte evaluări, consultări și comunicări faceți. Deci ca puncte. Zice, evaluarea interoperabilității sistemului de comunicare domnul interinstituțional. Zanfier. Păi domnule, vă citesc domnule, în program. Okay, vreți să vă citesc puncte, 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 v-am întrebat care sunt problemele. Puncte 7. Nu, eu v-am rugat să-mi spuneți unde spune că tem salariile bugetare. Asta spuneți-mi pagina și paragraful. Păi, nu. Spuneți-mi unde spune că eliminăm programul tomata românească. Spuneți-mi unde scrie când mă afară în vouchere. La programul de agricultură. Hai, domnule, să uităm la programul de agricultură. La pagina 37, la programul de agricultură. Agricultură și dezvoltare rurală. Bun, hai să vedem unde scrie că eliminăm programul tomată. Hai să vedem. Vă ascult. Sigur este că am văzut. Este sub, sigur, 100%. Și deputatul Bonacore spune că a văzut. Da, pe această, domne, pe această care mă puțin. Vreau să anunț-o pe paznicul meu de la bloc, care era foarte mulțumit de programul tomată și se lăuda cât a câștigat și mă întreba zilele trecute, îngrijorat, oare o mai fi? Țin să-l anunț acum că nu o să mai fie. Deci, ca să nu mă mai frumos, întrebe când vin acasă. Vă rog frumos, că și pe dumneavoastră vă contrazice Daniel Fenechea. Am citit și eu, exacte, nu l-am la mine, dar bine că l-are domnul senator. Da, hai să vedem. Da, hai să vedem. Ce mi-a tras atenția parcurgând și asta. Domnule, cum restructurați dumneavoastră? Mai spuneți-mi mai ceva, uite, mi-am aruncat un ochi. Ce înseamnă asta? De ce restructurați afirul și cu APIA? De ce? Dom'le, deci niște instituții care dau la timp ceas, astăzi, la nivelul subvențiilor, lucrurile merg ceas. Ce fel de subvenții? Chiar în avans. Subvenții în agricultură. În agricultură, spuneți. Păi da, afirul, îmi cer scuze că nu știe lumea de abrevia. Deci, afirul și cu... APIA, deci APIA care subvenții, APIA finanțează programe, sunt lucruri diferite. Astea două instituții, domnule, s-au tras 9 miliarde totuși. Foarte bine. Bun. Deci niște instituții care merg ceas. Foarte bine. Guvernul Cioloș, în timpul guvernului Cioloș, sigur, se întârziau 7-8 luni de zile. Da. A venit domnul Daia, cu stilul domniei sale și a făcut de așa natură ca subvenția să fie la timp. A și debirocratizat tot mecanismul, iar subvențiile sunt ceas. Mai zic că vin oameni din guvernarea Cioloș care acum se ocupă de fonduri europene. Asta este fabulos. Adică un om din guvernarea Cioloș vine să fie pus la fonduri europene. Guvernul zero, care a tras zero fonduri europene. Și asta e. Toată lumea spunea lucrul ăsta. Păi, restructurați, schimbați ceva ce merge ceas. Adică sunt subvenții la zi și nu iată schimbați. Noi doi am fost colegi de partid, da? Eu vă apreciez. Dar haideți să nu vorbim prostii. Nicăieri nu scrie că restructurăm. Textul spune așa, reformarea celor două agenții de plăți în agricultură. Dar ce înseamnă la reformarea? Deci dumneavoastră mi-a cerut să ceva care merge bine, de ce reformați? Vă explic. Păi ia spuneți, cum reformați ceva ce merge ceas? Agenția de plăți și intervenții în agricultură, adică APIA, și Agenția pentru Finanțarea Investițiilor în Agricultură, adică așa, cu accent pe debirocratizarea procedurilor în scopul accelerării absorbției fondurilor europene. Vă întreb următorul lucru. Ați accesat vreodată vreo finanțare de la AFIR? Vă întreb. Sau vorbiți din cărți? Nu. Eu n-am. Deci dacă ați nu vorbiți, accesat dumneavoastră? Nu ați accesat dumneavoastră? Soția mea lucrează acolo. E regulă și? Deci lucrând acolo bănuiesc că știu ce se întâmplă, da? Deci bănuiesc. Ce înseamnă, domnule, reformarea? Spuneți-i și mie. Reformarea procedurilor
Pentru că avem proceduri de 10 ori mai sufoase ca în Polonia. Păi de ce nu scrieți proceduri exemplu în loc păi de scrie, cum să nu păi scrie reformarea celor două agenții cu accent pe debirocratizarea procedurilor. Una este reformarea procedurilor și alta e reformarea agenției. Exact. Deci hai reformarea celor două cu accent pe debirocratizarea procedurilor. Asta spune, nu spune altceva. Hai să ne înțelegem în românește. Dumneavoastră credeți că eu aș fi de acord ca să distrugi două lucruri care funcționează și care aduc bani în România? Ați semnat un program care o dă afară pe soția dumneavoastră. Nu o dă afară. Deci nu doar că nu o dă afară. Eu cunosc foarte bine problematica și știu foarte bine cum se pune problema. Scrieți, domne, acolo în program. O să schimbăm procedurile, domne. Când la asta se referă. Deci în momentul în care scrie cu accent pe debirocratizarea procedurilor în scopul accelerării absorbției fondurilor europene. Dar înainte scrie reformarea instituției. Da, domnule, lumea poate să înțeleagă că... Păi, bun, poate, dar eu explic asta e ideea, nu e altceva. Au plătit și în avans subvenții acum în octombrie. Păi o instituție care plătește la timp subvențiile. Ce vrei să faceți? Hai să vorbim unul peste altul, că vă spui... De ce reformați? Asta deja este, asta e deja o chestiune care efectiv nu are relevanță. N-a spus niciodată Partidul Național Liberal că nu s-au dat subvențiile. Am spus noi că nu s-au dat subvențiile. Păi nu, dar de ce reformați ceva ce merge perfect? De ce reformați ceva ce merge perfect? V-am explicat. E vorba de niște proceduri birocratice pe care între noi doi eu chiar le cunosc. E în regulă? E vorba de instituții? Nu mai insistăm. Nu, este vorba de proceduri. În sensul debirocratizării precizează, da? Păi, dar noi am pornit la teoria că eliminăm tichetele de vacanță, că tăiem programul Tomata, nu scrie nicăieri, m-am uitat în tot programul. Vreau să găsesc că ăsta asta cu voucherele de vacanță, sunt 1 milion de bugetari care au voucherele de vacanță și asta cu programul Tomatele, scrie, dacă ați spus că sunt 21.000 de oameni, chiar e un impact. Domnul Tudor, la programul Tomata e un program de minimis cu finanțarea vânzării efectiv tomatelor care se vând. Da. Pur și simplu asta se referă. Adică ai vândut, ești finanțat. Dacă nu le vinzi, nu te finanțează. E vorba de eficientizare. Asta are în vedere. Da? E vorba de un program de minimis. Hai să nu vorbim alte deci lucruri. Asta nu vrei să finanțați cultivatorii și doar pe ea care vând. Nu. Cultivatorii care știu să vândă. Care știu să vândă. Care și vând. Pentru că dacă le finanțez și nu le vând, n-am făcut absolut nimic. Scopul meu este să le pun pe piață. Întrebarea mea este dacă producătorii nu sunt de vină pentru nevânzarea produsului, de ce îi pedepsesc? Și atunci de ce îi finanțez? Întrebarea următoare. Dacă produc și le arunc, ce fac? Vă întreb poate nu le aruncă, lucru. Poate da, nu dau o fabrică de conserve. Păi dacă le duc, înseamnă că le comercializează. Nu, înseamnă... stați puțin. Ba da, cum să nu? Ideea este să le livrez undeva. Ideea de bază este să ai o ieșire. Adică nu-ți dau niște bani pur și simplu să nu faci nimic cu ei. Îți dau niște bani, dar criteriul de performanță este să-l livrezi undeva. Am înțeles. Nici nu mă interesează unde. Și la fabrica de conserve sau undeva. Și dacă mafia piețelor nu-i lasă pe producători să vândă... Le duc la fabrica de conserve, cum a spus dumneavoastră. Nici acolo nu-i lasă, nici pe aia nu ia. Nu știu, vă întreb. Dar stați puțin, problema e următoarea. Dacă mafia nu-i lasă, le dau bani pur și simplu ca să producă, să nu poată să le comercializeze, vă întreb. Trebuie să-i ajutați cu niște programe să aibă unde să comercializeze, că ei nu sunt de nu producătorii de vină că nu pot să vândă, să știți. Uite, domnule, știți ce faceți? Deci, angajați-vă, domnule, dumneavoastră aici, continuați programul Tomata, că veți prelua programul usturoiul, vânăta și ardeiul gras, care urmau să înceapă de la 1 ianuarie, domnule, și în momentul ăsta eu mă predau. Domnul Zanfir. Spune, domne, așa. Eu sunt unul din cei care nu mi-am retras semnătura. Deci eu sunt unul din cei care nu mi-am retras semnătura din cei 17 după proiectul dumneavoastră. Poate vă amintiți. Da, domne, vă apreciez foarte tare. Deci motiv pentru care eu vă spun că niciodată nu voi vota ca să desfințeze un program, da, ca cum e Tomata sau cum e usturoiul, da? Deci eu pot vorbi pentru că eu nu sunt sclav, eu nu sunt legat. Da, pe mine nu mă țin cu zale, nu depind de liste și de alte lucruri. Eu am o profesie și eu pot trăi foarte bine, da? Mă bucur. Eu vă spun că văzând acest program din discuțiile care le-am avut, da, nu rezultă de nicăieri că ar urma să fie închis programul Tomata. Vorbea și de asta salarizare. Știți cum e și cu salarizarea? Sigur că nu spune acolo desfințăm voucher de vacanță, dar este implicit prin ce... Domnul Zanfir, voucherele de vacanță au o funcționalitate multiplă. Pe de o parte sunt un ajutor dat salariaților, pe de altă parte sunt un ajutor dat turismului. Da? Deci din punctul ăsta de vedere, industrie hoteliere. Din punctul ăsta de vedere, eu nu cred că cineva poate să vină să spună, băi frate, ne apucăm și creăm și un dezavantaj pentru lucrători și tăiem și... Și ceva. Domnule, nu cred. V-ați luptat... Cu vorba aia, urcându-vă pe pereții Senatului ca legea asta să nu treacă. Voucher de vacanță, legea salarizării, legea pensiilor. Ne-ați spus întotdeauna, ne-ați spus de atâția acolo ani de zile. Acolo problema n-a fost chiar așa. Acolo problema a fost legată de faptul că ne-am dorit ca să existe o egalitate de tratament între public și privat.
Ne-am dorit că atâta vreme cât statul, da, poate să le ofere salariaților de la stat aceste lucruri, să poată și privatul într-o manieră deductibilă. Pentru că dacă privatul va trebui să le supraimpoziteze, nu i-am creat un avantaj. Deci asta a fost problema despre care am discutat. Am discutat un anumit tip de egalitate. Faptul că ne dorim, absolut, faptul că ne dorim să aducem salariile din privat la nivelul salariilor din public, nu cred că e un lucru rău. Nu vrem să spuneți-mi că le ajustați spalea de. Nimeni nu poate să, nimeni nu poate în momentul de față să vină să taie niște salarii, că n-ai cum, pentru că oamenii au niște contracte de muncă, sunt funcționari publici. Cum să-i tai domnule salariul? Cum le ajustați spalea din privat la public? Dumnezeu, spuneți-mi și mie, știți cât e salariul mediu la privat în România? Nu, spuneți dumneavoastră. Vă dau cifrele. Sigur. 517 euro. Da. Știți cât e la stat? Nu știu. 720. Bun, e așa mare diferență? E, eu zic că e mare. De la 500 la 700, eu zic...